Tot românul plânsul misa că nu mai poate străbate de atâta străinătate. Din Hotin și până la mare vin muscale de-a călare. De la mare la Hotin mereu calea la Hotin. Din Boian la Vatra Dornii ne-a umplut o mii de corni. Și străinul te tot paște de nu te mai poți cunoaște. Sus la munte, jos pe vale, și-au făcut dușmanii cale. Din săt mari până în săcele, numai vaduri ca cele. Vai de biet român, săracul, îndărât tot de caracul. Nici îi merge, nici se îndeamnă, nici este toamnă, nici e vara lui și străin în țara lui. De la turnul în dorohoi, curg dușmanii în puhoi și se așează pe la noi. Și cum vin cu drum de fier, toate cântecele pierd. Zboară pasările toate de neagra străinătate, numai umbra spinului la ușa creștinului. Își dezbracă țara sânul, codrul frate cu românul, de secure se tot pleacă și izvoarele îi sacă. Sărac în țară săracă. Cine au îndrăgit străinii, mâncaia-l inima cârnii. Mâncarea-l casa, pustia și neamul, nemernecia. Ștefane, măria ta, tu la Putna nu mai sta. Lasă arhimandritului toată grija schisului, lasă grija sfinților în seama părinților, clopotele să le tragă. Ziua întreagă, noaptea întreagă, doar s-o îndura Dumnezeu ca să-ți mântui neamul tău. Tu te înalță din mormânt, să te aud din corn sunând și Moldova adunând. De-ai suna din corn odată, ai să aduni Moldova toată. De-ai suna de două ori, îți vin codrii în ajutor. De-ai suna a treia oară, toți dușmanii ori să piară, din hotară în hotară, îndrăgie arciorile și spânzurătorile. Mulțumim foarte mult!